Salut, lume! E vineri! Astăzi vom învăța să facem un virus care șterge Windows-ul. Pasul 1. Deschidem un notepad. Eu deja l-am deschis. La pasul 2 vă las în descriere tot ce vă trebuie. Pasul 3 dăm save. Save as. Bosit calculatorul. Da, face fițe. Și-au revenit. All files. Acum punem orice noi vrem, dar să avem extensia .bat. Dăm save. La mine eu trebuie să dau și ok. Și acum îl putem trimite unui prieten drag să vedem ce face. De preferință ziceți că e un Steam pentru Counter sau coduri pentru Metin. Asta a fost tot. Ne revedem săptămâna viitoare. Ciao les!